Bine v-am găsit la primul meu video de Brawl Stars. După cum vedeți la pe search, Bibi de Power 10, ăștia sunt toți brawlerii mei. Dar dacă vă întrebați, am două cromatice. Brawlerii ăștia mai lipsesc. Am 6000 de trofee. Și vom juca cu un brawler cu care vreți să jucăm. Iar aș vrea să joc cu Colt. După cum vedeți, o să vă arăt și la ce trebuie picat ce gadget aici. Aici am două gadgeturi. Aici trebuie să-mi pice. Aici am un gadget. Nu știu de când l-am. Nu sunt legată cu nimeni. Am un gadget de alubul, mi-a picat din Mega. Știi, astăzi s-ar putea să deschidem Mega Box-ul de la 7000. Suntem aproape de el și cred că când îl vom deschide o să facem un video și să-mi dă play. Ce ziceți? Hai să-l facem de solo. Că de ce nu? Hai să batem pe Shelly asta înainte să iei boxurile astea. Așa că, da, noi vom da pe ea. Eu mă pricep. Am 6000 de trofee. Ai de mine. La solo sunt praf. Ai de mine. Nu contează trofeele, dar eu câteodată mai plâng. Și mie îmi plac trofeele. Mie îmi place când am trofee multe. Pentru că cine nu-i place să aibă trofee multe? Bine, dacă ai trofee multe, asta nu înseamnă că trebuie să te dai cu ele. Știți? Ai de mine, Nita! Știți, sincer, nu prea mă descurc la solo, așa că îi voi da pe duo. Cine se joacă. După cum vedeți, nu e nimeni la Friends. Aici la toți, pentru că de ce nu? Să-l urmăriți și pe Capa Patrick, el este are 2000 de trofee. La Eric Bozan de pe net, știți? Bun. După și prietenul meu o are pe Coleta, așa că da. Bine, pentru eu picat acum câteva zile, sigur au făcut un video, trebuie să vă uitați. Că eu știu că n-am postat niciunul și nu. Vă rog să vă mai abonați, să zic ce, când zici ce, o să ai 10.000, o să ți se strângă, cred, peste noapte 200 de abonați, gen ce, nu înțeleg, așa că da. Mie nu-mi place să știu că eu voi pierde. Eu mereu câteodată îmi zic în gândul meu, eu voi câștiga, eu voi reuși, nu contează, nu este imposibil. Pentru mine nu este imposibil, așa zic câteodată. După cum vedeți, îmi pierdut și meciul la duo. Nu știu ce am, nu m-am mai jucat de ceva vreme, dar m-am jucat azi. Atunci am uitat să filmez. Și pe Dana mai trebuie să-mi pice gadget.
Încă n-am jucat cu Tara niciodată, numai o dată și de-am jucat pe cafe. Așa că ar fi momentul să mă joc și cu ea. Și nu uitați de un like și un subscribe și de un să vă abonați. Nu bine, cu Tara nu am de mult și o am de ceva vreme și doar că nu m-am jucat cu ea deloc. Bine, Tara nu e prea bună, cum să zic, la duo și la mape. Tara, nu știu cu ce să zic, e la așa, la... Vrei să facem un video și de Roblox, vom face oricum. Nu cred că o să ne mai jucăm azi Brawl, așa că, da, cred că o să vă zic pa, dați un like și să vă abonați, micuților, și da.